Та пацата тира роло кузай. Роло кайне на сара со кузай скарко. Ще габеште. Ти тут кет кола май кат. Стоп. Полистар. Пакет. Андрей запка. Нашос. Лили бактай. Mai poate mai cine la tine. Ai cine? Hai, den, cum kazai, haide. Mai pe cum are cum adică băi. Hai cine? Ai tonto mare tașate. Ai cine? Așa. Ai lentul mare tașate. Nu taștea mea mucene, le Lentul meu domnul mie, lentul meu domnul mie. Hai că și-am ieșat. Pune cu cear. Bonico, ce te fac, Mariana? No, da. Bine venit, nășicule, să-ți trăiască finii. Bine ați venit, fraților, să facem și noi cel mai frumos program, melodia care se potrivește la această frumoasă nuntă. Pentru generică Miresica, nașul mare, nașa mare, socrii mari, socrii mici, pentru toată lumea prezentă. Da. Treasă și socru mare și socru mic și melodia lor. Asta-i nuntă cu mare valoare, făcând cu ambiție mare. Asta-i nuntă, e nuntă regală, la copiii mei le-am făcut foame. Asta-i nuntă cu mare valoare, făcând cu ambiție mare. Asta-i nuntă, e nuntă regală, la copiii mei le-am făcut foame. Facem deschiderea de la domnul Socru Mare. Pentru Ginerică, pentru Mireasa, pentru
nașul mare, nașa mare. Pentru nașii bătrâni 1 milion de la socru mare, 2 milioane în continuare. Pentru soacra, soacra mare, să aibă noroc. Și pentru Marica, fata lui socru mare, îi dăm Dumnezeu fericire și noroc. A primit 2 milioane de la domnul socru mare. Și merge melodia asta, numărul 1 care se potrivește la ruta asta de 10 stele. Bine, Dănuțe!
scump din această seară. L-am ieșit cu mare Florin. În primul rând pentru Nașa, pentru Nașa. Tot pentru Nașa, 1 milion. Pentru Nașul, pentru Mari Marocanu. 1.500.000 pentru Nașa lui doamna Cornelia. 2 milioane pentru fiii lui din această seară. L-am ieșit cu mare. Saină! Pentru toată lumea prezentă să simtă bine. Pentru Cinerică vine Siga, pentru toată lumea prezentă. Babel Bacaloleo. Cătălin Botezatul, să știi, fratele nostru. Pentru familia lui Soncru Mare, pentru familia lui Soncru Mic, pentru nașul lui Nașu și toată familia lui, pentru toată lumea prezentă. Pentru nevestica lui, pentru doamna Cornelia, pentru nașul mare în această seară, fiul lui, pentru nășica mare, pentru mireasa și Cinerică, pentru toți băieții care l-au iubit cu nașul. Manșera, 1 milion, la nașul lui nașul. Saibă-l! De ce familie frumoasă, lumea ne iubită, vede-te-ne, merge bine, trăi viața la bogații, faci bine. Ce familie
Pentru soacra mare de la Atiță, cel mai șucar la vârsta lui. Hai, mână! Una, două, trei, ia-mă! Făcut toate poftele și le face în continuare. Eu! Mama și tăicuțul meu au muncit din creierul meu. Ei mi-au dat totul de mare, îi păstrez mereu. La fel am să fac și eu pentru copiii mei, să păstreze numele, că sunt urmașii mei. Ce familie frumoasă, lumea mea invidia, e dependente, ce bine, trăim viața ca mulți mari filme. Ce familie frumoasă, lumea mea invidia, e dependente, ce bine, trăim viața ca mulți mari filme. Și clarinetul, împreună și cu mare, Arturcule! Modelată și cu mare pentru frățiunile, pentru Ionuț campionul, pentru toți nepoții lui Marius și Mario șeful banilor, pentru unchii lui și toți verii lui. Anu și cu mare, încă o dată clarinetul sus. Arturcule!